Salut, duloilor! Ce-mi plac mie duminicile astea din aprilie, când sunt 10 grade afară și burnițează așa, știi? Simți că vine vara pur și simplu, așa că trebuie să facem ceva cu roțile astea. Bănuiesc că e destul de evident că mulți mi-a scris în comentarii: vopsește etrierii. Da, adevărat. Avem niște spițe foarte mișto și din cauza că spițele sunt mai subțirele decât la jantele de dinainte, se văd etrierii, se văd frumos, adică se văd frumos, se văd. Și negri așa ruginii parcă nu este ce trebuie, așa că în episodul de astăzi o să vopsim etrierii și chiar sunt curios ce părere aveți. Scrieți în comentarii acum, dacă vă uitați la premieră, ce culoare credeți că facem etrierii. O să vă arăt și cu ce îi vopsim, o să vă arăt cum îi vopsim. Aș fi vrut sincer să pun alți etrieri pe spate, pentru că sincer chestiile astea de acolo simt că le vopsesc degeaba. Dar asta este, o să vopsim și acolo, așa că stați aproape de noi. Și încă o chestie, vreau să vă mai arăt, vino puțin încă. Am dat jos pragurile și centurile. Mașina nu are centuri în momentul ăsta, deci aici e gol, pe spate e gol, pentru că săptămâna viitoare am o surpriză pentru voi, facem centurile. Iarăși, scrieți în comentarii ce culoare ați vrea voi să facem centurile. Să vedem dacă suntem pe aceeași lungime de undă. Așa că nu mai stăm de vorbă, pentru că avem foarte multă treabă. V-ați abonat? Hai să mergem să urcăm pe elevator și să facem etrierii. Mamă, ce mașină murdară am! Am ajuns aici la fratele Marius și am urcat mașina pe elevator, că e mult mai simplu decât să stăm la, evident, la click, dar noroc că avem un prieten care are elevator. Acum am dat roțile jos, că ăsta e primul pas și vreau să vă arăt etrierul de pe spate. Ce boschetare, uitați-vă ce vopsesc eu aici. Dacă și ăsta e etrier de vopsit, dar nu știu, dați-mi voi o idee dacă știți vreo rețetă plug and play pentru pasa B8 pe spate, discurile de 280 dacă nu mă înșel, și să facem un upgrade plug and play, safe, tot ce trebuie, pe spate, să punem discuri mai mari și bineînțeles alți etrieri. Bine, și să nu rupă banca în două, știți cum zic americanii, don't break the bank, că bugetul nu este cel mai... Mergem mai departe, pe față avem discuri de 312, de oameni mari, relativ. Și avem etrieri frumoși. Ok, să zicem, nu sunt ca lunăiță, dar sunt frumoși ăștia și dacă îi vopsim o să arate și mult mai bine. Partea bună la toată treaba este că etrierii mei nu sunt ruginiți, sunt murdari și o să vedeți pe timelapse cât praf poate să iasă din ei. Perie de sârmă, degresați, fond alb, vopsea și bineînțeles lac deasupra, ca să fim siguri că ține. O să vedeți că nu ne batem capul foarte tare. Ar trebui să numească clipul ăsta cum îți vopsești etrierii cel mai ieftin și cred că așa o să se numească de fapt. Că o să coste foarte puțin și o să vedeți și de ce. Folosim un singur spray de Montana Gold și bineînțeles că e galben, că nu v-am zis ce culoare fac. Avem aici un Shock Yellow Light. Este un galben foarte frumos, galben simplu, și peste ăsta venim cu Montana Gold sau Montana Varnish de fapt, lac. Varnish gloss. O să-i dăm lac lucios. Nu știu, eu am vrut să-i dau mat. Marius a zis dă-i lucios, îi dăm lucios. Și avem acolo în total investiție de 50 de lei. Deci 50 de lei plus diluant plus scoci de hârtie, să zicem. În total 60 ceva de lei. Și vopsim etrierii. Și o să vedeți acum, practic, în episodul ăsta, cea mai ieftină variantă de vopsit etrierii. La sfârșit o să vă explic eu mai multe chestii, dar până atunci hai să ne apucăm de treabă. În primă fază trebuie să curățăm cu o perie de sârmă foarte bine. Ia uitați ce este de acolo. Hai să dea cu aer, să vedeți. Ce bine că am lăsat geamurile deschise, ești nebun? Să intră praful ăsta în mașină. Bine, nu că ar fi curată, dar... Știți ce îmi pare mie rău, mă? Dacă avea Temu discuri perforate, cum era mașina asta acum. Prima oară dăm un fond alb, puțin gazat, așa cât să prindă galbenul mai frumos. E un acrilic alb. Prost, ești pe ăsta alb? La gaz. La butelie miroase, da. S-ai gazat? M-am dat ce m-am gazat. Și mi-a rău. Am ochii roșii?
Dacă s-a uscat un pic primul strat ăla de alb, urmează Montana Nebunul. Shock Yellow Light. Din asta, 3 mâini. Doamne ferește! Ești prietenul meu până ies de pe elevator. Deci preul alb ai văzut cât de prost a dat și cât de nașpa mirosea. Și ăsta e cam același preț, cred că e mai ieftin ăsta de fapt. Uite cât de frumos se așează. Eu nici nu știu de ce mai există alte șperuri în afară de astea, de graffiti, mă jur. Apropo, asta e o mână gazată. Ha? E satisfying. Satisfying și aici. La liceu de arte. Și meserii. Liceu de muncă și arte. După 3 mâini de galben, avem aici Montana Varnish. Lac glossy, da? O să dăm 3 mâini și de din asta. Hai să luăm o mică pauză ca să aveți timp să vă abonați și voi la canal. Aici jos. V-ați abonat? Gata? Nu uitați că în august anul ăsta o să dăm Seatul Ibiza. Fiți atenți în fiecare duminică la ora 5 la premieră. Scrieți în comentarii acolo ca să vă văd că sunteți activi. Cei mai activi fani de pe canal vor participa la extragere. Aici jos. Ați dat? Pe capul ăla? Am terminat de dat toate mâinile și de lac și de vopsea și de ce vreți voi. Am fost nevoit să vopsesc și astea prima oară, că pe partea altă unde v-am arătat eu, evident că trebuia să le vopsesc și acolo. Ideea este că erau ruginite și cel puțin pe spate se vede urât. O să vreau să trec la niște discuri perforate când le schimb astea. Până atunci trebuie să fie ok și așa. Ideea este că pe partea dreaptă am făcut treaba asta, am curățat eu discurile. Cea mai mare problemă este aici. Ăsta trebuie izolat bine. Altfel o să aveți galben înăuntru acolo. Pe spate nu există varianta asta, pentru că îl ștergem, că e plin. Astea ventilate, le intră vopseaua acolo. Poți să-l ștergi și pe ăla, dar cine stă să-și bată capul, pentru că oricum o să pună mizeria în 2 zile maxim. Acum, pe partea aia o să le las fix așa. Aici doar ce am terminat de vopsit și nu o să fac absolut nimic. O să le las așa și o să pun roțile și o să mă duc să dau o tură, să pun niște frâne, că sunt curios dacă... Bine, e clar că așa o se întâmple. Știți, când vă treziți dimineața după ce ați lăsat mașina o zi, două și a plouat afară
că e rugină pe discuri. Același lucru și cu vopseaua. În momentul când punem frână, o să se curețe discul. Și vreau să testez să văd unde o să arate mai bine. Aici sau pe partea aia unde am șters eu. Eu cred că o să arate la fel, dar vedem după ce facem o probă. În principiu, la lumina asta nu vă dați seama cât de frumos e galbenul ăsta și cât de bine au ieșit. Pentru varianta la 50 de lei, da? Dar până punem roțile ca să revenim cu ele montate să vedem cum arată, hai să luăm o mică pauză să vă arăt ceva mișto și să vă întreb când aveți de gând să dați pe butonul ăla de subscribe, pentru că doar vreo 30% dintre voi, cei care ne urmăriți, sunteți abonați, restul doar vă uitați. Și nu e cu bani, e gratis. Avem aici un Ford Fiesta 2014, dacă nu mă înșel, o bijuterie de mașină, roșie ca focul, praguri din astea, Maxton e pe aici, prin față, ia uitați-vă, Lip. Ce să mai zic de eleronul ăsta? Ia uitați-vă, că e cât datoriile mele. O mașină foarte frumoasă, care avea un setup foarte drăguț. Până vă explic ce face Năița acolo, hai să vă arăt subwooferul, poate recunoașteți că am mai pus-o pe YouTube mașina. Noi am refăcut incinta asta pentru DD-ul ăsta de 6,5, o chestie micuță, drăguță, cu portul ăsta rotund și aveam două amplificatoare de la DevBoss. Avem un macete aici, 1.800, care iese din schemă și aici aveam, se vede urma, un 500.2 Atom Pro. Aici aveam niște cleme, treceau cablurile, aveam palea cu verde frumos așa peste tot împrăștiate, dar asta dispare. Pentru că urmează asta la altă. A schimbat incinta, a luat incinta de la un prieten și i-am pus amplificatorul care era pe incinta asta, un Audison SR 1.500, distribuitoarele, acolo este, ce ziceam, DevBoss 500.2 și incinta arată bombă. Și cu luminițe și cu tot ce trebuie, da? Avem în incinta asta doi porcușori, exact ca la noi pe mașină, MPS 250, difuzoare de 10, în incintă portată de data asta, abia aștept să văd cum se aude. Și aici avem o placă care era întreagă, dar am crestat-o noi pentru că vrea să aibă acces în zona asta din față, cât de mică e ea, de desubt. De desubt fiind exact ce face Năița acum. Avem niște perne, un sistem de perne de suspensie pe aer, care pierd pe acolo pe la management. Și acum Năiță le ia pe toate la rând, le pune Loctite frumos la fiecare filet ca să nu mai aibă pierdere, că îi se desumflă pernele și este super deranjant. Facem asta și după aia venim cu placa aia deasupra ca să putem să băgăm incinta, pentru că el ne-a zis taie de aici din plasticul ăsta, că nu încăpea. Dar noi n-am vrut să tăiem din mașină, așa că suportul ăsta de aici, făcut custom, era mai înalt cu vreo 6 cm. Am tăiat din el, drept frumos pe toată suprafața și acum placa vine practic mai jos un pic. Era înalt și degeaba, practic. Vine placa un pic mai jos, încape incinta, nu trebuie să tăiem din plasticele alea de acolo și mai rămâne și un pic de loc aici, unde o să se deschidă chestia aia și o să poată să bage mâna, cred, ceva de genul ăsta, doar să pună degetul pe la astea, că mare lucru n-are ce să facă, e portbagajul foarte mic, e Ford Fiesta, dar asta este. Năiță își vede de treabă în continuare și revin imediat să vă arăt. S-auzi? Ps. Revin imediat să vă arăt și incinta montată, cu plăcuța pusă aici, cu tot ce trebuie și poate facem și o probă de bas. Zic că noi nu terminăm mașina acum, noi terminăm practic doar subwooferul de montat, terminăm rectificările astea de la perne de acolo, dar după aia vreau să-i fac ceva frumos aici. O placă are el o idee și vreau să încerc să îi fac ideea ca să arate ceva frumos, cu luminițe, cu nebunii, că incinta e frumoasă și e păcat să nu avem ceva, un setup de portbagaj aici în spate, dar asta în alt episod. Acum vreau doar să reușesc să pun basul și să-i fac și o probă să vedem dacă mișcă bine haionul ăsta, nu? Cam asta a fost povestea cu mașina asta, nici nu mai știu dacă v-am zis de difuzoare, de astea sunt MPS-uri 250, avem acolo amplificator de la Audison, microfonul este la mine în mână că vreau să încerc ceva mișto, Audison 1.500, SR 1.500, 1000 de W la un ohm, două difuzoare cu câte o bobină fiecare de 2 ohmi și acolo avem vocele 500.2 ca să dea în mediile de pe uși. Și facem o probă, dar înainte să facem o probă, hai să vă arăt ceva. Ia Năiț! Dansează, mă. Ia ridico! Să-mi pun și eu pe Passat așa? Nu, îmi pun, frate, niciodată, că e prea comod pentru tâmpenii din astea. Bun, hai să închidem haionul și fiți atenți. Pun microfonul aici și hai să vedem ce înregistrează, că stare curios.
ce-o fi înregistrat ăsta, abia aștept să văd. Noi am mai făcut o filmare când a fost gata, dar se auzea muzica mai tare decât... Nu, se auzea mai tare afară decât înăuntru mașinii, pentru că ușile nu sunt insonorizate cum trebuie, au doar un singur strat de când le-a insonorizat el și acum oricum urmează să facem și o insonorizare cum trebuie, pentru că nu știu dacă am mai zis, dar noi n-am terminat încă cu mașina asta, dar am vrut doar să facem o mică pauză în vlogul ăsta, să vedeți și voi un proiect drăguț, pentru că noi mai avem delegat și firele astea de acolo, care sunt niște LED-uri de pe incintă și plus că vrem să îi facem ceva custom deasupra la subwoofer, că vrea văzut el ceva pe net și vrea și el la fel. Așa că acum o scoatem din garaj, pentru că avem treabă. A venit și momentul adevărului să vedem ce am făcut cu vopseaua aia. Nu pot să zic că sunt cel mai fericit, dar e ok. Ideea este că am fost până aici aproape să-mi iau țigări și am zis că, mamă, după 2 frâne dispare toată vopseaua. Ce să vedeți? E nevoie de mai multe frâne. Deci, ca și sfat, nu lăsați vopseaua pe discuri. Nu știu, eu n-aș fi lăsat-o. Sincer, acum hârâie, face urât, că se freacă vopseaua aia de plăcuțele de frână și se aude foarte urât. Nu pot să zic că sunt fericit. Așa că mai bine faceți ce am făcut în partea altă. De-aia am lăsat o parte curățată și o parte murdară de vopsea, ca să vedem diferența. E deranjant și nu se curăță atât de repede precum credeam eu. Așa că luați diluant și ați văzut, se curăță relativ ușor. Pe spate e așa, pe față e mai bine, sincer, pentru că pe față frânează mai agresiv și probabil se curăță, bineînțeles, mai ușor. Încă o chestie pe care am făcut-o și nu trebuia să o fac, adică nu trebuia să o fac așa, nu trebuia să vopsesc chestia aia galbenă, tamburul ăla de la disc, dar iarăși încă o dată vreau să schimb discurile cât de curând, să pun ceva frumos perforat. Oricum astea nu le-am schimbat niciodată de când am luat mașina și mă gândeam că cred că ar fi frumos să schimb discurile. Și atunci când le schimb, am scăpat și de partea aia, rămâne etrierul care arată foarte bine. Băi, foarte bine, nu vine să cred. Deci, spray Montana pentru graffiti, nu neapărat Montana, dar spray de graffiti, astea sunt geniale. Se prind pe orice, nu trebuie să vă bateți capul prea mult, țin foarte bine, că logic, dacă sunt de graffiti, când dai pe un zid afară, nu stai să degresezi zidul, să-l curezi, să-l șlefuiești. Vii și vopsești pe zid și alea țin. Ați văzut că grafiturile alea se curăță foarte greu de pe zid. Și de-aia e un spray extraordinar de vopsea. Bun, dacă v-am arătat treaba asta, hai să mergem pe partea cealaltă, pentru că acolo sunt curate și sunt frumoase, ca să vedeți, să-mi dați și mie o părere, sincer. Ia să vedem. Ia uitați cum se vede etrierul ăla. Să vezi, să nu crezi. Asta ziceam, că de aici de sus se vede și chestia aia de la disc și nu-i pe gustul meu, adică mie eu sunt mai simplist așa. De aici, din partea asta, așa trebuia să se vadă de fapt. Întrebarea mea este, așa sau cu capace galbene la prezoane? Fără? Cu. Le-am printat 3D, am făcut doar 5 ca să vedem cum arată și să-mi spuneți voi dacă le păstrez sau dacă o las fără. Și în principiu cam asta e. Așa am vopsit etrierii cu 50 de lei. Un spray de vopsea și unul de lac. La albul, vă zic sincer, hai să zicem că ați putea să vopsiți cu 75 de lei. Luați și un spray alb, dar luați tot de la Montana. Ăla ce l-avea Marius prin garaj, pe acolo e o mizerie de spray, mirosea gaz butan, metan, gaz de butelie. Deci când dădeam că el mirosea fix la butelie, că de-aia mă usturau ochii la un moment dat. Și plus că nu se așează frumos, curge, e aiurea. Luați un spray alb să dați un fond, după aia galben. Dacă faceți etriere albaștri sau roșii, nu e nevoie de fond alb în principiu, puteți dați direct. Nici la galben nu cred că era nevoie, dar e ușor că acoperă mai repede. Așa că luați unul alb, unul galben, unul de lac și v-ați făcut etriere și sănătate. Sunt sigur că o să țină foarte mult timp de acum încolo, dar dacă tot schimb discurile, mă gândeam că poate fac și un upgrade la frâne. Cred că ar da bine prin jantele astea, care da, sunt murdare, dar nisip saharian și toate alea. Cam asta a fost tot pentru astăzi. Să vă mai zic de subscribe, dați acolo click, că e ușor. Dreapta jos undeva e butonul de abonare, dați un like și ne vedem duminica viitoare, că vă pregătesc centurile alea perverse. Baftă, bălăi!